Câteva zeci de craioveni se răcoreau la orele prânzului în cel mai mare parc acvatic din zona Olteniei. Pentru cei care nu mai merg la mare în acest an sau vor să scape de temperaturile sufocante din aceste zile, deschiderea complexului este o mare bucurie. E unic și e o oază de liniște și loc în care poți să-ți petrești timpul foarte, foarte plăcut. M-am plictisit acasă și atât. De unde știi că se deschide? De pe Facebook. Vedeți aici? Când se deschide vara, atât. În vacanță la mare, merge anul ăsta? N-am chef, e prea multă lume. E singura piscină care mă atrage așa din Craiova, adică știi că vii și nu te plictisești. Cum te-ai hotărât? Foarte mișto, mi-a plăcut și am zis să vin. Vedeți aici? În fiecare vară, mișto. Și ai vrut să vii chiar din prima zi? Da, mi-era doar să vin în apă, să stau, să stăm la soare, să mai ieșim, să facem mișcare. Mergi la mare anul ăsta? Nu știu, nu cred. Primăria Craiova a impus însă un regulament strict pentru cei care vor să se răcorească în această perioadă în care numărul cazurilor de infecție cu noul coronavirus este în creștere. Se va face trierea de la intrare, toată lumea va fi termoscanată. Cei care prezintă simptome de infecții respiratorii sau au temperatura mai mare de 37,3, bineînțeles că nu vor fi primiți în incinta complexului, trebuie să păstreze obligatoriu distanța de cel puțin 1,5 metri, inclusiv la caserii, să respecte marcajele care sunt trasate la complexul Waterpark. Accesul în zona Waterpark costă 25 de lei pe zi pentru copii și 38 de lei pentru adulți de luni până vineri. În zilele de weekend, tarifele cresc la 36 de lei pentru copii, respectiv 53 pentru adulți.